Praise the Lord. Slavă Domnului! I couldn't wait to come and to preach this evening. Abia am așteptat să vin să predic în această seară. Honestly, Sincer, I think I worked more on this message than I ever have for any message in my cred că am life. lucrat mai mult la acest mesaj decât la oricare altul din viața mea. So help me, Lord. Așa că ajută-mă, Doamne. But it's about a subject that's very dear to my Dar heart. este despre un subiect care e foarte drag inimii mele. Let's pray Haideți să ne together. rugăm Oh, împreună. come Holy Spirit. Vino, Duhule We Sfânt. need your help. Avem nevoie de ajutorul Tău. We need Avem revelation, nevoie de descoperire, de understanding, înțelegere, de wisdom. înțelepciune. We need your anointing, Avem nevoie Lord. de ungerea Ta, And we Doamne. depend upon you. Și depindem de Tine. You are our Tu helper. ești ajutorul nostru. You are our strength. Ești tăria noastră. You are our encouragement. Ești încurajarea noastră. Come and speak to us Vino tonight, și ne Lord. vorbește în această seară, We don't want to Doamne. hear from Nu man. vrem să auzim de la om, We want to hear from vrem God. să auzim de la Domnul. Let us hear your voice, Să auzim Father. vocea Ta în seara asta, Tată. In Jesus' În name, numele Domnului Isus. amen. Amin. So my message is called The Gospel of Așa că John. mesajul meu este intitulat Evanghelia lui Ioan. This is a time when God is calling people back to the gospel, Este un timp în care Dumnezeu cheamă oamenii înapoi la Evanghelie, to the simplicity of the la gospel. simplitatea Evangheliei. The Gospels are full of stories. Evangheliile sunt pline de întâmplări. The Gospel means the good news. Evanghelia înseamnă vestea cea bună. In the Gospels, În Evanghelii we find the words of Jesus. găsim cuvintele lui Isus And His words și cuvintele lui can change our ne lives. pot schimba viețile. They can give us life. Ne pot da nouă viață. And I really believe that as you read the Gospels during this Și eu time, cred cu adevărat că așa cum citești Evangheliile în acest timp, God is going to speak to you in a special way. Dumnezeu îți va vorbi într-un mod special. The pages of the Gospel will be so full of life. Paginile Evangheliei vor fi așa de pline de viață. Maybe more than ever before. Poate mai mult decât oricând înainte. That the story of Ca Jesus, întâmplarea despre Isus, povestea lui Isus, the good news of vestea cea Jesus, bună a lui Isus, will jump off the page at să you. se ridice de pe aceste pagini și să te atingă. So, I first want us to compare the four different În primul Gospels: rând vrem să facem o comparație între cele 4 evanghelii, Matthew, Mark, Luke, and John, Matei, Marcu, Luca și Ioan, to see even better where the Gospel of John is situated next to the other să vedem ones. un pic și mai bine unde Evanghelia după Ioan este situată în comparație cu celelalte. So, if you look at the first chart that I put in Dacă vă the uitați la notes, prima imagine pe care am pus o notițe, it has a comparison of the four are o Gospels. comparație între cele 4 evanghelii. Matthew was probably written in Antioch of Syria. Matei probabil a fost scris în Antiohia Siriei, Mark was probably written in Rome. Marcu a fost scrisă în Roma, Luke possibly was written in Rome or in Caesarea. Luca probabil în Roma sau Cezarea And John was probably written in Ephesus. și Ioan probabil a fost scrisă la Efes. There is some debate about which of the Gospels was written first. Este o dezbatere cu privire la care dintre evanghelii au fost scrise prima. Was it Matthew or was it Mark? A fost Matei sau Marcu? John was definitely written last. Ioan cu siguranță a fost scrisă ultima. But I believe that Mark was written first. Dar eu cred că Marcu a fost scrisă prima, Because most of Mark is contained in Matthew and Luke. pentru că mult din Marcu este conținut atât în Matei cât și în Luca. Actually, almost all of Mark is found in Matthew and in De Luke. fapt, aproape complet Evanghelia după Marcu o găsim atât în Matei cât și în Luca. Matthew was written to the Jews. Matei a fost scrisă evreilor, It was written to those who were deeply religious. acelora care au fost foarte religioși. He has over 53 direct quotes from the Old Testament. Are peste 53 de citate directe din Vechiul Testament. Over 96 allusions to the Old Peste Testament. 96 aluzii făcute la Vechiul Testament. He did that because he was writing to a people who believed in
the law. A făcut acest lucru pentru că a scris unor oameni care credeau în lege. And he was proving to them the truth of Jesus through the word of God. Și le dovedea lor adevărul despre Hristos prin cuvântul lui Dumnezeu. Mark was written to the Romans. Marcu a fost scris romanilor. The Romans were very interested in power. Romanii erau foarte interesați de putere. It was all about action for them. Totul avea de-a face cu acțiunea pentru ei. The book of Mark, Evanghelia după Marcu, many times it's thought of as being like a newspaper. mulți o consideră ca fiind ca și un ziar, It's just the headlines, ca și știrile principale, one right after another. una după cealaltă. The word and Cuvântul și is used 1375 este times folosit de 1375 de ori in Mark în Marcu, because it's just trying to connect all of the action. pentru că el încearcă să conecteze o acțiune după altă acțiune. If somebody has never read the Bible before, Dacă cineva nu a citit Biblia înainte, I would encourage them to start by reading Mark. eu îi încurajez să înceapă prin a citi Marcu. You can't get bored when you're Pentru reading că nu te Mark. plictisești atunci când o citești. Luke was written to the Greeks. Luca a fost scrisă grecilor, It was written with a very elevated type of Greek. cu un fel de greacă elevată, It was written to educated Greek people. unor greci educați, It has many insights, are multă înțelegere, many interviews, multe interviuri, songs, cântece, details detalii that aren't found anywhere else. care nu se găsesc nicăieri altundeva. When Luke starts his Când gospel, Luca își începe Evanghelia lui, he starts by el saying, începe prin a spune: I am trying to compile a narrative încerc să compun o narativă about all that's been accomplished among us. despre tot ce s-a întâmplat între noi, From the beginning of those who are eyewitnesses and de la ministers, începutul celor care au fost martori oculari ai slujirii and the word that was given to și them. cuvântul care a fost adresat lor. And it seemed good to Și me, mi s-a părut mie bine following all the things closely from some time past, să găsesc, să urmez lucrurile într-un mod apropiat de ce s-a întâmplat în trecut, to write an orderly account for you să vă scriu într-un mod foarte clar, cronologic, most excellent Theophilus, Teofile, prealesule Teofile, that you may have certainty concerning the things that you have been taught. dacă tu să fii deplin încredințat cu privire la lucruri pe care le-ai auzit, le-ai învățat. Now, probably what he is referring to Probabil că la ce el se referă was about Mark, a fost la Marcu, because Mark was writing in a way just as somebody was remembering. Marcu scria într-un mod așa cum cineva și-ar fi amintit. Like Probabil, Peter actually dictated many of the stories Petru de fapt a dictat multe din întâmplări to his disciple Mark. ucenicului său Marcu, And it's possible that Mark was just writing down things that Peter was și este saying, posibil că Marcu a scris lucruri pe care Petru le spunea, because it's almost like Mark was written in a way like a train of thought. că e ca și cum Marcu scria într-un mod care, As somebody would think, so he was writing. da, așa cum cineva gândea, așa și scria. Somebody was, I remember, like Mi-amintesc. a pattern of different Ca memories. și un tipar al diferitelor amintiri. And Luke took what Mark wrote Și Luca a luat ce Marcu a scris and he said, let me put things in și a order zis: hai să le pun într-o ordine, so that it can be understood in a ca chronological să fie way. înțeles într-un mod cronologic. And he adds even more to Și it. le adaugă și mai mult And he is addressing a man by the name of Theophilus. și se adresează unui om cu numele de Teofil. Theophilus means Teofil înseamnă beloved of God. prea iubit al lui Dumnezeu. It's possible Este posibil that Theophilus wasn't just writing to a man, că Teofil nu era doar that Luke didn't write just to a Teofil nu man, era doar un om, but that Luke was writing to anyone who's a lover of dar God. Luca scria tuturor acelora care îl iubeau pe Dumnezeu.
And that's who he addressed also the book of Acts Și to de as well. asemenea se adresează și în Cartea Faptele Apostolilor lui Teofil. Like I said, Matthew is to the Jews, Așa cum a spus Matei către evrei, Mark to the Romans, Marcu romanilor, Luke to the Greeks, Luca grecilor and John was written to all of și mankind. Ioan a fost scris întregii omeniri. And as we looked at on Sunday, Și așa cum am văzut și duminică, it's so that you might este believe. pentru ca voi să credeți. That was his thesis, what he A was trying fost to prove, tematica lui ce a vrut el să dovedească. so that you would arrive to faith in Ca tu Jesus. să ajungi la credință în Isus. So he's addressing the Jews, Se adresează evreilor, the Samaritans, samaritenilor, the celor Gentiles, dintre neamuri, everyone who will hear the tuturor care gospel. vor auzi Evanghelia. In the book of În Ezekiel, cartea Ezechiel, the prophet has a vision prorocul are o viziune where he sees these great angelic unde creatures el vede niște făpturi îngerești who have four different care au faces. 4 fețe You diferite. can see this in Ezekiel Și 1:10. vedeți în Ezechiel în capitolul 1, versetul 10. They have the face of a man, Au fața unui om, the face of a lion, față de leu, the face of an ox, fața unui bou and the face of an eagle. și fața unui șoim. And many believe Și mulți cred that those four different că faces cele 4 fețe diferite are revealed in the sunt Gospels. descoperite în Evanghelii. So Matthew Matei shows the face of the ne lion, arată fața, chipul leului, the royalty, regalitatea, the kingship. domnia. Mark shows us the face of an ox, Marc ne arată fața unui bou, the one who is working. acela care muncește. Jesus is always doing Pentru something că in Domnul Mark. Iisus tot timpul face ceva în Marcu. Luke shows us the face of a man. Luca ne arată chipul unui om. In Luke, În Luca we see Jesus being tired, îl vedem pe Iisus obosit, Jesus being cu hungry, foame, Jesus having all of these different cum are emotions, tot felul de emoții, trăiri, moments of his momente weakness. de slăbiciune. We see his Îi vedem humanity. umanitatea. But John Dar is Ioan the gospel that shows us the eagle, este Evanghelia care ne arată vulturul, the one who flies so acela care high. zboară așa de sus. We see the divinity of Vedem Jesus. divinitatea Domnului Isus. It proves to us again and Și ne again dovedește din nou și din nou that Jesus is că God. El este Dumnezeu. Matthew reveals to us Jesus as the King of the Jews. Matei ne descoperă pe Domnul Isus ca și rege al evreilor. When the wise men come, they say, Când magii vin, ei spun: we are looking for the one who was born the King of the Jews. noi îl căutăm pe acela care s-a născut, regele iudeilor. Then Mark shows us the servant Și pe urmă Marcu ne arată slujitorul that also Isaiah spoke despre about. care și Isaia a vorbit. Luke shows us Jesus as the Son of Man, Luca ne arată pe Domnul Isus ca și fiul al omului, but John shows us Jesus as the Son of dar God. Ioan îl arată pe Domnul Isus ca și fiul al lui Dumnezeu. In the book of În Matthew, cartea lui Matei it probably reveals us the genealogy of Jesus from Joseph's family line. probabil ne este descoperită genealogia lui Isus de pe linia genealogică a lui Iosif. Matthew probably did a long interview with Joseph before he started his gospel. Matei probabil a avut un interviu foarte lung împreună cu Iosif înainte să scrie Evanghelia. Because almost the whole nativity story in Pentru că Matthew aproape întreaga întâmplare a nativității în Matei is shared from Joseph's este perspective. împărtășită din perspectiva lui Iosif. In the book of Mark, În cartea lui Marcu there is no genealogy. nu există genealogie. Mark, in his typical style, Marcu, în stilul lui specific, gets right down to intră business. direct în acțiune. He says, this is the beginning of the gospel El of Jesus zice, Christ. acesta este începutul Evangheliei lui Iisus Hristos. In Luke, În Luca, it probably has Mary's genealogy. probabil este scrisă genealogia Mariei. Because the whole nativity Pentru că story întreaga întâmplare a nativității is shared from Mary's perspective. este împărtășită din perspectiva Mariei. Probably Luke did a long interview with Și Mary. probabil că Luca a intervievat-o pe Maria. Because he even shares her song Pentru că there. îi scrie chiar cântecul acolo.
And he writes about how she stored up these Și things scrie in despre her cum i-a heart. păstrat aceste lucruri în inima ei. He only could have known that if he had talked with Putea her. să știe aceste lucruri doar dacă ar fi vorbit cu ea. Go and read the first couple of chapters from Luke. Mergeți să citiți primele capitole din Luca. Just imagine that it's all Mary Și să sharing vă it with imaginați you. că e Maria care împărtășește acele capitole cu voi. The book of John Cartea lui Ioan starts just talking about Jesus' divine origin. începe vorbind despre originea divină a Domnului Isus. It starts with what is called the hymn to the word. Începe cu ceea ce e numit imnul cuvântului. In John 1 from verse 1 to În 18. Ioan 1 de la versetul 1 până la versetul 18. It's possible that the hymn that John starts Este with posibil că imnul cu care Ioan începe is a song that they sang in the early este un church. cântec pe care ei chiar l-au cântat în biserica primară. But he starts speaking about the divine origins of Jesus. Dar el începe vorbind despre originea divină a Domnului Isus. How he was from the Cum beginning el a fost de la început and how he always will și be. cum el întotdeauna va fi. He is the Son of El God. este Fiul lui Dumnezeu. One more thing I wrote on that chart Încă un lucru pe care l-am scris în acel tabel is how in the book of Mark despre cum în cartea lui Marcu we see the influence of Peter. vedem influența lui Petru. Like I already said, Așa cum am spus deja, it's very possible este foarte posibil that Peter was că dictating Petru dicta and Mark was just și writing. Marcu scria doar. There are many details in the book of Mark Sunt multe detalii în Evanghelia după Marcu about things that Peter said, despre lucruri pe care Petru le-a zis, things that Peter did Petru le-a făcut, that aren't included in any of the other care nu gospels. sunt incluse în alte evanghelii. We of course know that Mark Sigur, noi știm că Marcu was the cousin of a Barnabas. fost văr cu Barnaba, He was a disciple of Peter, a fost un ucenic al lui Petru and later on he was a disciple of Paul. și mai târziu a fost și ucenic al lui Pavel. When Mark writes, and it's only included in his Când gospel, Marcu scrie și este inclus doar în Evanghelia lui, about a young man who ran away and left his clothing behind, despre un tânăr care a fugit și și-a lăsat haina în urmă, it was probably writing about him. probabil că scria despre el însuși. And later Și on, mai târziu, we know how he left Paul and Barnabas noi on the știm cum mission l-a field. lăsat și pe Pavel și pe Barnaba pe câmpul de misiune. He was a runner. El a fost un alergător, un fugar. But I personally like to think Mie personal mi-ar place să mă gândesc about the Gospel of că Mark Evanghelia după Marcu is also the Gospel of Peter. este chiar și Evanghelia lui Petru. And in the Gospel of Luke, Și în Evanghelia după Luca we really see the influence of Paul. vedem influența lui Pavel. Probably Luke and Acts Probabil Luca și Faptele Apostolilor were both written in au Rome fost ambele scrise în Roma, while Paul was in de ce prison, Pavel era în închisoare, because Paul wrote in the book of pentru Titus că Pavel a scris în scrisoarea către Tit, în epistola lui Tit, that everyone left me except Luke, că the toți m-au physician. lăsat cu excepția doctorului Luca. And he had time while he was there, while Paul was Și el a avut locked up, timp în timp ce era acolo și Pavel era întemnițat to write a lot. să scrie mult. And it was probably there that he wrote both Și of his probabil books. acolo a scris ambele cărți. But many of the stories that he shared Multe din întâmplările pe care le-a împărtășit and the teachings that he și shared, învățăturile pe care le-a împărtășit, I'm sure that he talked with Paul about sunt them. convins că a vorbit cu Pavel despre ele. Should we be surprised Să fim oare surprinși that in Luke it talks more about prayer că în Luca e mai mult vorba despre than rugăciune in any of the other decât gospels? în orice alte evanghelii? You can again see the influence of Poți Paul din nou there. să vezi influența lui Pavel acolo. So even though it's called the Gospel of Luke, Așa, chiar dacă este numită Evanghelia după Luca, I do believe that you can definitely feel the influence of Paul. cred că poți să vezi cu siguranță Evanghelia lui, să vezi influența lui Pavel. Scholars refer to Matthew, Mark, and Luke Teologii se referă la Matei, Marcu și Luca as the synoptic gospels. ca și Evangheliile sinoptice.
That means in the Greek Asta înseamnă în language limba greacă a seeing together a vedea împreună or a similar viewpoint. sau un punct de vedere similar. Because the first three gospels are so Pentru că similar. primele 3 evanghelii sunt așa de similare. But because John was written Dar later, pentru că Ioan a fost scrisă mai târziu, it's in a category of its own. într-o categorie a ei însăși. John was probably, Ioan probabil, and you hear me using the word probably a și m-au lot auzit că spun cuvântul probabil mult, because I wasn't there pentru că nu am fost acolo. and I don't have any way to know Și this nu am for niciun sure. mod în care să verific acest lucru cu siguranță. But probably Probabil, John was already familiar with the other three Ioan gospels. era deja familiar cu celelalte 3 evanghelii. So he didn't feel the necessity to go over the same ground Așa că again. nu a simțit necesitatea de a parcurge același teren din nou. According to the Jewish law, Conform cu legea evreiască, every matter should be established at the confirmation of 2 or 3 witnesses. orice lucru trebuia stabilit prin mărturia 2 sau 3 martori. Matthew, Mark, and Luke were 3 witnesses. Marcu și Lucas erau 3 martori. But John could come Dar Ioan putea să vină with a different cu perspective, altă perspectivă, with a different cu un viewpoint. alt punct de vedere. Only about 10% of John Doar că în 10% din Ioan is included in the other Gospels. este inclus în celelalte evanghelii. That means 90% of John Asta înseamnă că 90% din Evanghelia după Ioan isn't found anywhere nu se else găsește nicăieri altundeva in în Scripture. Scriptură. So now we get to facts about John. Așa, acum ajungem la date interesante despre Ioan. John means graced by God. Ioan înseamnă har de la Dumnezeu. That's why he said, De aceea el a spus, the law came through Moses, legea a venit prin Moise, but grace and truth came through Jesus dar harul Christ. și adevărul au venit prin Isus Hristos. In the Gospel of În John, Evanghelia după Ioan, we find the grace of God that has been given like a noi gift. găsim harul lui Dumnezeu dat precum un dar. John has 21 Ioan chapters, are 21 de capitole, 879 verses, 879 de versete and 19,099 și 19.099 words. de cuvinte. John refers to himself many times in his own gospel Ioan se referă de multe ori la sine în Evanghelia lui as the disciple whom Jesus ca loved. ucenicul pe care l-a iubit Isus. And the whole time you're reading Și it, tot timpul cât citești, you don't know that he's talking about nu-ți himself dai seama că vorbește despre sine însuși. until the very end of the book, Până la sfârșitul cărții, where he says, unde el spune, this is the one who is writing. acesta este acela care scrie. And we know that his testimony is Și noi știm true. că mărturia lui e adevărată. And if all the things that Jesus did were Și dacă included, toate lucrurile pe care Domnul Iisus le-a făcut ar fi fost incluse, not all the books in the world could cărțile din lumea asta include nu ar fi putut să includă what he did. ce el a făcut. John focuses Ioan se concentrează not just on the actions of the nu Lord, doar pe acțiunile Domnului, but on the significance, the meaning of the Lord's dar pe action. semnificația, pe înțelesul acțiunilor lui. He goes deeper into every miracle. Merge mai adânc în fiecare miracol. How would it be in our lives Cum ar fi în viețile noastre if we would look at the significance of God's actions in dacă our ne-am uitat la lives? semnificația acțiunilor lui Dumnezeu în viețile noastre? Every miracle that he has done for Fiecare us. miracol pe care El a făcut pentru noi. Because we have all lived Pentru că noi miracles. toți am trăit miracole. If we would look at it as a revelation in our Dacă ne-am lives uitat la ele ca și o revelație în viețile noastre of who God despre is, cine este Dumnezeu. I believe that we would come to know God in a Eu deeper cred că am way ajunge să-L cunoaștem pe Dumnezeu într-un mod mai profund if we would do dacă that. am face acest lucru. John has more of a topical Ioan organization are mai mult o organizare topică than a chronological decât una organization. cronologică. He goes according to themes. Merge după niște tematici, teme. In the Gospel of În John, Evanghelia după Ioan,
Christ refers to the Father Hristos se referă la Tatăl more than 100 mai times. mult de 100 de ori. That he really brings home this relationship between the Father and the Son. Cumva aduce aproape această revelație despre Tatăl și Fiul. Of who the Father is. Cine este And Tatăl who the Son și is. cine este Fiul. And what is the love relationship Și that care este exists acea between them. relație de dragoste ce este între ei. Over 40% of Mai John mult de 40% din Ioan is focused on the last week of Jesus' life. se concentrează la ultima săptămână din viața lui Isus. The other Gospels have teachings, Celelalte evanghelii au învățături, but John has conversations. dar Ioan are conversații, It has monologues. are monologuri, It has are dialogues. dialoguri, It has times when Jesus was talking with groups of are people, momente în care Domnul Isus vorbește cu grupuri de oameni, either with the Jews fie cu evrei or with his sau cu disciples. ucenicii lui. John has no exorcisms Ioan nu are scris exorcizări, because it's focusing more on the person of pentru că Jesus. se concentrează mai mult la persoana lui Isus. And it really doesn't have parables. Și nu prea are pilde. It has more teachings with symbols Are mai mult included. învățături cu simboluri incluse. So it's kind of set apart from the other Astfel e pusă Gospels. deoparte de celelalte evanghelii. Many scholars agree Mulți școlari sunt de acord that John is a literary masterpiece. că Evanghelia după Ioan este o capodoperă în literatură. They also mostly agree La fel cad de acord that there is an outline in the certain type of setup in the Gospel of John. că este un fel de rezumat în Evanghelia după Ioan, That it has 4 different sections. care 4 secțiuni diferite. The first is the prologue, Primul este prolog, also referred to as the hymn to the word. care este imnul cuvântului, John 1 through Ioan 18. 1 de la 1 la 18. Then it's the book of Pe urmă signs. este cartea semnelor, John 1:19 Ioan 1, 19, until 12:5. până la capitolul 12, versetul 5. Then it's the book of glory or Pe urmă exaltation cartea slavei sau a preamăririi, from John 13:1 de la Ioan 13 cu 1 till John 20:31. până Ioan 20 cu 31. Then there's the epilogue, Și pe urmă este epilogul, which is John care 21, este Ioan 21, where it shares about one of Jesus' appearances to unde vorbește the despre cum disciples. Domnul Isus se arată ucenicilor săi. One of Una his dintre appearances. arătările lui după înviere. And that's in that last chapter. Și este of în John. acel ultim capitol. Now, something that really amazes me in the Gospel of John Ceva care mă uimește în Evanghelia după Ioan is the use of the number 7. este modul în care cifra, numărul 7 e folosit. Pastor Jeff Pastorul Jeff paid money a plătit bani to have a certain cell phone number să aibă un anumit număr de telefon which has 7777 at the end. care are 4 sevens 7, 4 de 7 at the end. la sfârșit. And Sonny Și Weimer, Sunny Weimer, our friend from prietenul Colorado, nostru din Colorado, he received a telephone el a number primit un număr de telefon from the phone de company la compania de mobilă, which also had 4 sevens at the care de end. asemenea avea 4 cifre, 7 la sfârșit. When Pastor Jeff heard that Sonny had that phone Când pastorul number, Jeff a auzit că el are acel număr de telefon, he said, "How did you get that phone el a number?" zis, cum ai obținut acel număr de telefon? And Sonny said, Și Sunny a zis, "They just gave it to me." mi l-au dat, pur și simplu. Pastor Jeff asked for free. Și pastorul Jeff a zis, pe gratis? He said, "Yeah, for El a zis, free." da, pe gratis. But there is significance to the number 7 throughout Dar Scripture. este o semnificație a cifrei 7 în întreaga Scriptură. It is the number of completion, Este numărul desăvârșirii, the number of numărul perfection. perfecțiunii.
like when Elijah sent his servant to go 7 Așa atunci când times Ilie a trimis slujitorul lui să meargă de 7 ori, until he saw the până când a cloud. văzut acel nor pe cer. There's many times that the number De 7 is multe used. ori când acest număr 7 apare. We know, of course, that Noi știm de John sigur că wrote Ioan his a gospel. scris Evanghelia lui, He also wrote 1st, 2nd, 3rd a John. scris și 1, 2 și 3 Ioan He wrote the book of și a Revelation. scris cartea Apocalipsa. Besides Paul, În afară de Pavel, John is the one who wrote the most of the New Ioan a Testament. fost acela care a scris cel mai mult din Noul Testament. When you're reading the Gospel of Când John, citești Evanghelia după Ioan, it's good to remember bine să-ți amintești that it was written by the same guy who wrote the book of că a Revelation. fost scrisă de același om care a scris cartea Apocalipsa. And in the book of Și în Revelation, cartea Apocalipsa you can also see groups of 7 poți de asemenea everywhere. să vezi grupuri de 7 peste tot. There are the 7 spirits of Sunt cele God. 7 duhuri ale lui Dumnezeu. 7 stars being held in 7 the hands of stele Jesus. ținute în mâna Domnului Isus. 7 lampstands. 7 candele. 7 Sfeșnice. 7 churches of 7 Asia biserici din Minor Asia Mică, that he is writing to. cărora le scrie el. 7 seals. 7 peceți. Then at the breaking of each one of those Și pe urmă, seals, la frângerea la fiecare din acele peceți, there's the sound of 7 este trumpets. sunetul la 7 trâmbițe. There are 7 bowls of wrath. Sunt 7 boluri de mânie. There are 7 Sunt angels. 7 îngeri. And there's the number 7 found in many Și other este numărul places 7 găsit în multe alte locuri. throughout the book of Din cartea Revelation. Apocalipsa. There's an album that recently came out from Brooke Ligertwood, Este un album scos acum recent de Brooke Ligertwood, who is also from Hillsong. care e de la Hillsong, But her album is called 7. dar albumul este numit 7. And she has a song on it called Burn, Și are un cântec acolo care se numește Arde, where she talks also about the number unde 7. vorbește despre acest număr 7. It's good to notice certain Bine să patterns. observi anumite tipare. But throughout the Gospel of Dar John, prin Evanghelia după Ioan, we see how we organize things according to the number vedem 7. cum organizăm lucrurile după acest număr 7. In John chapter 1, În Ioan, în capitolul 1, there are 7 introductory titles given to sunt Jesus. 7 titluri introductive ale Domnului Isus. The Word, Cuvântul, the Light, lumina, the Son of Fiul lui God, Dumnezeu, Christ, Hristos, the Lamb of Mielul God, lui Dumnezeu, the King of Israel, Regele lui Israel, the Son of Fiul Man. omului. So from the very first Și chiar chapter, de la primul capitol we see such a revelation vedem așa revelație of who Jesus despre cine is. este Isus. The Gospel of Luke Evanghelia lui Luca shares about one of Jesus' trips going up to Jerusalem. vorbește despre una din drumețiile pe care Domnul Isus le face mergând la o sărbătoare în Ierusalim. And as you read the Gospel of Luke, Și așa cum citești Evanghelia după Luca, you can see it as one long road, one long poți journey să vezi to ca și o Jerusalem. călătorie, un drum lung spre Ierusalim. That at the end of it had the Și la cross, sfârșitul ei a avut crucea the și resurrection, învierea, the glorification of Jesus. înălțarea Domnului Isus. But the Gospel of John Dar Evanghelia după Ioan is organized a different way. este organizată altfel. It actually has Jesus going up Îl arată pe Domnul Isus cum merge to la Jerusalem. Ierusalim. How many De times? câte ori? You guessed it. Ați ghicit, v-ați dat seama. 7 De times. 7 ori. And each time he was going up for a different Și one de of the fiecare dată festivals. merge la o alta dintre aceste sărbători. The first is he goes up to the Prima, Passover. Paștele, Then the second, pe urma a doua, he goes for merge pentru Purim, sărbătoarea Purim, which was a festival connected to Queen o Esther sărbătoare conectată la împărăteasa, care avea de-a face cu împărăteasa Estera and God's deliverance of the Jews și cu from their Dumnezeu i-a enemies. eliberat pe evrei de vrăjmașii lor. The third A time treia oară was another trip going up for the Passover. este o altă dată când el se duce pentru Paște
And where he talks even more Unde about vorbește și mai mult the Passover lamb, despre mielul de Paște, about the bread of despre life. pâinea vieții. The fourth A patra was when he went for the tabernacle of or the feast of booths, este când se duce la sărbătoarea corturilor, which was celebrating the 40 years unde erau sărbătoriți cei 40 de ani, when the Israelites wandered in the când wilderness, evreii au umblat prin pustie and how God fulfills his și promises cum to the people Dumnezeu of își God. împlinește promisiunea lui în poporul lui Dumnezeu. The fifth A cincea oară is the great day, este ziua cea mare, which was connected to the festival of care era tabernacles, conectată de sărbătoarea but it corturilor, was considered by the Jews to be a separate care era festival. considerată de evrei separat, ca și o sărbătoare separată. It was the day after Era tabernacle, ziua de după sărbătoarea corturilor. a special and holy assembly O adunare sfântă specială of offering food to the Lord. unde se aducea mâncare Domnului. Then the sixth A șasea was when he went up for the s-a dedication dus pentru dedicare or the sau rededication, rededicare, which was celebrating Maccabees când era sărbătoriți Macabeii and the recapturing of the și temple. când templul a fost reluat în stăpânire. The dedication by modern Jews is called Dedicarea de către evrei moderni e numită Hanukkah, Hanukkah or the Festival of sau Lights. sărbătoarea luminilor. So you've probably heard of that Ați auzit before. despre asta înainte. And the seventh and the Și a last șaptea time și ultima oară was the era Passover, Paștele, which leads almost all the way up care to the duce end of the aproape book. complet până la sfârșitul Evangheliei. But one major theme of the Gospel of Dar o John temă principală a Evangheliei după Ioan is that Jesus was the fulfillment este că Domnul Iisus era împlinirea of all of the festivals of the Jews. tuturor sărbătorilor evreilor. So you can sometimes read the Gospel of John just from this Așa că uneori perspective poți să citești Evanghelia după Ioan din această perspectivă. of underlining every time it talks about the Să festivals subliniezi de fiecare dată când e vorba despre sărbătoare. and look at what happened on each of those Să vezi ce festivals s-a întâmplat în fiecare dintre ele. and look at what was the significance of what the Lord did Să on te uiți those să vezi days. care era semnificația la ce Domnul Iisus a făcut în acele zile. Then there are the seven Și pe signs urmă of sunt cele John. 7 semne din Ioan. Remember on Sunday as I was preaching, Țineți minte, duminică, așa cum predicam, I talked about John 20, am vorbit din Ioan 20, where it says, "Now Jesus did many other signs in the unde presence of spune his că Iisus disciples, a făcut multe alte semne înaintea ucenicilor which săi, are not written in this book, care nu sunt scrise în această carte. but these are written so that you may Dar believe acestea sunt scrise pentru ca voi să that credeți Jesus is the că Christ, Iisus este the Hristosul, Son of God, Fiul lui Dumnezeu, and that by believing you may have life și in his name." crezând să aveți viață în numele Lui. Each one of the signs that John included Fiecare din semnele pe care Ioan l-a inclus was very a selective, fost foarte selectiv and it was very și foarte strategic. strategic. And he doesn't just share about that Și nu sign, doar împărtășește despre acel semn, he goes much deeper el se duce și mai adânc into the spiritual în significance of the semnificația sign. spirituală a acelor semne. And he usually refers with the Greek word for sign when he's Și talking el de about that obicei sign. se referă la cuvântul în greacă pentru semn când vorbește despre acel semn. Because you can follow it as you're going through the Pentru că Gospel se of John. poate urma atunci când te duci prin Evanghelia după Ioan. So the first was the turning Primul of a water fost to wine. transformarea apei în vin And John even says, și Ioan chiar spune, this first sign acest întâi semn Jesus did in Cana Iisus of l-a făcut în Galilee, Cana din Galileea and he revealed his glory to his și și-a disciples, descoperit slava ucenicilor săi and they put their faith in și ei au him. crezut în el. So he says this is the first Deci el spune, sign. acesta este întâiul semn. The second Al doilea was the healing of the nobleman's era son. vindecarea fiului unui slujbaș împărătesc. And John also says, Și Ioan de asemenea spune, this second sign acest al doilea semn Jesus did in Cana. Iisus l-a făcut în Galilee. Cana din Galileea.
So he numbers those ones for us. El le dă număr la acelea pentru noi. But afterwards, Dar pe urmă, he just lets you count them for yourself. El te lasă pe tine să le numeri tu de unul singur. The third Al treilea was the healing of the lame man vindecarea ologului in John 5. în Ioan 5. The fourth was the feeding of the Al patrulea multitude era hrănirea mulțimii in John chapter în Ioan 6. capitolul 6. And that was that one was included in the other Și acela a gospels. fost inclus și în celelalte evanghelii. But he goes a lot deeper Dar into el the merge meaning of it. mult mai adânc în însemnătatea hrănirii mulțimilor. The fifth was the healing of the Al blind man cincelea in a fost John 9. vindecarea orbului din Ioan 9. The sixth was the raising of Șasea a fost Lazarus. învierea lui Lazar. And the raising of Lazarus Și învierea lui Lazar really brought things to like a point of crisis. a dus lucrurile ca și la un moment de criză. And John shows how the raising of Lazarus led directly to the crucification of Jesus. Arată cum învierea lui Lazar a dus direct înspre răstignirea lui Isus. And then the seventh, Și al șaptelea, and the one that brought și completion acela to care a everything, dus plinătate tuturor, was the resurrection of a fost Jesus, învierea lui Isus. found in John chapter 20. În Ioan în capitolul 20. Now, Acum, there are some different opinions sunt păreri diferite of what exactly those seven signs were in John. care erau acele 7 semne în Ioan. So some do not include Jesus' resurrection Unii in the nu list. includ învierea lui Isus în acele 7. Some prefer to include Unii preferă să includă the cleansing of the temple. curățarea templului, That's found in John chapter 2. care e în Ioan în capitolul 2. Because there it also uses the word for Pentru sign. că acolo de asemenea este folosit cuvântul pentru semn. I personally don't believe Eu that. personal nu cred asta. Because there was nothing miraculous in the Pentru că nu a cleansing of the fost nimic temple. miraculos în curățarea templului. Besides the fact that Jesus was protected in În afară doing de it. faptul că Isus a fost protejat când a făcut acel lucru. But afterwards, Dar după, in John 4, în Ioan it 4, says this second sign. spune acest al doilea semn. So I wouldn't put one that comes before Deci nu that aș as the second. pune ceva dinainte ca și al doilea, dacă acesta e al doilea. Other people Alți oameni count the walking on water that happens in John 6. ei pun în această listă umblarea Domnului Isus pe apă din Ioan 6. I personally don't believe that Eu either. nici asta nu cred că e pus în cele 7. Because John doesn't explain anything Pentru about că Jesus Ioan nu walking on explică water. nimic cu privire la umblarea lui Isus pe apă. It's more just connected to the multiplying of the bread Mai and mult the o fish. conectează de înmulțirea pâinilor și a peștilor, To the feeding of the multitude. hrănind mulțimile. And you read it more as like a sub-miracle of Și o that. citești ca și un sub-miracol acel miracol. So I personally embrace the view Eu personal îmbrățișez acest punct de vedere that Jesus' că învierea resurrection lui Isus was the seventh sign a fost al 7-lea semn that brings our faith back to care Him. ne aduce credința noastră la El. That as we see the risen Așa cum Savior, vedem pe Mântuitorul înviat, that we also can come to faith noi in de Him. asemenea putem să ajungem la credință în El. Then there are the 7 I am statements. Pe urmă sunt cele 7 declarații eu sunt. Again, Din nou, you can read the Gospel of John poți să citești Evanghelia după Ioan from any of these perspectives din oricare din aceste perspective and just focus really on și it. să te concentrezi la una dintre ele. But in the I am Dar statements, în aceste declarații eu sunt. we know that God said to Moses Știm că Dumnezeu a spus lui when he Moise, appeared to him at the burning când s-a bush, arătat lui la tufișul care ardea, la rugul aprins, Moses asked, Moise a întrebat, "Who should I say sent me?" cine să zic că m-a trimis pe mine? And the Lord answered Și him Domnul i-a and răspuns said, "I am who I am." și a zis, eu sunt cel ce sunt. Say this to the people of Spune Israel. asta poporului evreu. I am has Eu sent me to sunt, you. m-a trimis la voi. So God revealed himself to Așa că Moses Dumnezeu s-a descoperit pe sine lui Moise as the I am that I ca am. și eu sunt cel ce sunt. In God În Dumnezeu there is identity. este identitate.
So when we come to know who God Atunci is, când noi ajungem să cunoaștem cine este Dumnezeu, the I am, eu sunt, we discover also who we are. atunci noi descoperim și cine suntem noi. His identity Identitatea Lui gives us our ne identity. dă nouă identitatea noastră. He is the I El am. este eu sunt. When Jesus comes on the Când scene Domnul Iisus vine in the Gospel of în John, Evanghelia după Ioan, there are 7 declarations he makes sunt 7 declarații pe care El le face, saying, I am. spunând eu sunt. Number În 1, primul rând, he says, I am the bread of El life. zice, eu sunt pâinea vieții. Number 2, Al doilea rând, I am the light of the eu world. sunt lumina lumii. Number 3, Al treilea, I am the door. eu sunt ușa. Number 4, Al patrulea, I am the good shepherd. eu sunt păstorul cel bun. Number 5, A cincea, I am the resurrection and the eu life. sunt învierea și viața. Number A 6, șasea, I am the way, the truth, and the eu life. sunt calea și adevărul și viața. Number 7, Așa a șaptea, I am the vine. eu sunt vița. So as he said these words, I am, Așa cum el spune aceste cuvinte, eu sunt, you have to know how they must have sounded to the Jewish trebuie să ears. știi cum ar fi sunat urechilor iudeilor. Each time that Jesus said, De I fiecare am, dată când Iisus spune eu sunt, with a title after cu it, un titlu după, he was revealing to them el descoperea lor a different aspect of who he un was, aspect diferit din cine era el, a different part of his o divinity. parte diferită din divinitatea lui. Just like in the book of La fel ca Revelation, și în cartea Apocalipsa, there were 7 seals. 7 peceți. And each time the lamb had to come and De break a fiecare different dată mielul seal. a trebuit să vină să rupă una dintre acele peceți. As Jesus spoke each one of these Așa 7 cum Domnul different Iisus I a am vorbit una declarations, dintre aceste declarații, eu sunt, there's being opened up se deschidea a new understanding of who Jesus o nouă is înțelegere despre cine era Isus, as the Son of ca și God Fiul al lui Dumnezeu and as God. și ca Dumnezeu. În Interestingly, mod interesant, there are also 7 other places in the book of sunt John alte 7 locuri în Evanghelia după Ioan, where Jesus says, I am. unde Isus spune eu sunt. I'm not going to look at all of these Nu sunt la tonight. toate acelea în seara aceasta. You can go home and read them later Puteți să on. mergeți mai târziu să le citiți acasă. But one is that I wanted to look at Dar una la care am vrut să mă uit is when he comes walking to his disciples on este water. când vine și merge spre ucenicii lui pe apă. They see him coming from a distance. El văd cum vine de la depărtare. It's so dark. Era atât de întuneric. There was such a great storm. Așa o furtună mare. They thought that it was a ghost. S-au gândit că era o nălucă. They cry out in Au fear. strigat în frică. He says to them, Și el le spune lor, I am. eu sunt. Do not be afraid. Să nu vă temeți. Some translations add Unele in, traduceri adaugă, it is I. eu sunt. Ca și, acum încerc să găsesc cum să o traduc. They maybe add in an extra word, Poate mai adaugă încă un cuvânt. but what it actually says there is just I De fapt, am. ce spune acolo este doar eu sunt. It's Jesus saying who he is. Este Domnul Iisus spunând cine este El. When you're in the middle of the storm, Când ești în mijlocul furtunii, it's good to remember e who bine he să is. amintești cine este El. I am. Eu sunt. The second one that I wanted to look at A doua la care am vrut să mă uit, is once when Jesus was talking to the Jewish people. când Domnul Iisus vorbea iudeilor, The Jews was John's expression iudei era expresia lui Ioan, when he was referring to the și leaders, se referea la lideri, meaning the Pharisees, the Sadducees, the teachers of the însemnând law. farisei, saduchei, învățătorii legii. He just used this one label for Folosea all of them, această expresie pentru toți, the Jews. iudeii. Often his conversations with them get hotter and hotter in the Adesea Gospel of John. conversațiile Domnului Iisus cu iudeii erau tot mai aprinse în Evanghelia după Ioan. In John 8, În Ioan 8,
They ask him, Ei îl întreabă pe el. "Are you saying that you're greater than our father Spui tu că Abraham?" ești mai mare decât părintele nostru Avram? Jesus says to Și them, Iisus le spune lor. "Truly, truly, I say to you, Adevărat, adevărat vă spun vouă. before Abraham was, Înainte să fi fost Avram, I am." eu sunt. And when he said Și that, când a spus el asta, they picked up i-au stones luat pietre, because they wanted to kill him. pentru că au vrut să-l omoare. Because they knew I-au știut. this was blasphemy. Asta în mintea lor era blasfemie. But actually, Dar de fapt, he was only speaking the el truth. vorbea doar adevărul. Before Abraham was, Înainte să fi fost Avram, I am. eu sunt. One final one. O ultima, finală. When they came to arrest Jesus, Când au venit să-l aresteze pe Domnul Iisus, să-l prindă, he asked them, el i-a întrebat pe ei, "Who are you looking for?" pe cine căutați? They responded, Și au zis, "Jesus of pe Nazareth." Iisus din Nazaret. And he says to them, Și el le spune lor, "I am." eu sunt. When he said that, Și când el a zis asta, they all drew back toți s-au dat înapoi and they fell to și the spune ground. au căzut la pământ. What power Ce was putere manifested s-a then. manifestat acolo. But it was actually when Jesus was being De arrested, fapt, când Domnul Iisus era prins, when he was getting ready to go to the când se cross, pregătea să meargă la cruce, when it seemed on the outside like it was the când weakest părea în afară point că of his era life, momentul cel mai slab din viața lui, it was actually where he was revealing who he a was. fost momentul în care el descoperea cine era el. I am. Eu sunt. And they all drew back and Și fell toți to s-au the dat ground. înapoi și au căzut la pământ. Maybe more than any time that I preached Poate before, mai mult decât oricând am predicat înainte. my real desire Dorința mea reală is that this este message că acest mesaj would stir a hunger să in people's stârnească o hearts foame în inimile oamenilor, to go and read the să Bible. meargă să citească Biblia. That I hope that even like 10 Eu years sper from că now, 10 ani de aici înainte, when you're reading the Gospel of citești John, Evanghelia după Ioan, that you remember something să-ți that was amintești said ceva tonight. ce a fost spus în seara asta. That you will go more into actually Să te all of the duci Gospels. mai mult în toate Evangheliile, de fapt. There's such a freshness in the Este așa o Gospels. prospețime în Evanghelie. Going back to the Să te duci simplicity înapoi la simplitatea of the gospel message, mesajului Evangheliei. to go to read, to Să mergi, să study, citești, să studiezi, that you will have more să revelation, ai mai more multă revelație, understanding mai multă înțelegere from the Gospels. din Evanghelie. I hope that you can even take these notes Sper că să luați aceste notițe ce le-ați primit, and you go and you read and study să on mergeți your să own. citiți și să studiați de unii singuri, Read the Gospels să again citiți and Evanghelia din nou again și din nou, with fresh eyes, cu ochi proaspeți, just like you've never read the Gospels așa cum nu before. ați citit înainte. And allow God to do a deep Și să work in your lăsați pe heart. Dumnezeu să facă o lucrare adâncă în inima voastră. And allow Him to light a fresh fire of Să lăsați pe faith El să aprindă un foc proaspăt al credinței in the în Gospels Evanghelie, in your heart. în inima voastră. I also wrote on there Am scris de asemenea acolo about the Bible project on YouTube. este un proiect al Bibliei pe YouTube. That's what it's called, the Bible Așa project. este numit Bible Project And you can find it. și poți să-l găsești. Their videos are all really Și excellent. videourile lor sunt excelente. But there's two Dar videos sunt două video about the Gospel of John despre Evanghelia după Ioan that are each about 8 minutes. și amândouă au câte 8 minute. We'll post them later on tonight Le on vom our posta mai Facebook târziu page. de seară pe pagina de Facebook. But watch both of those Dar să vă videos. uitați la ambele. And they will review a lot of things that I said Vor tonight. revizui multe din lucruri pe care le-am spus în această seară And maybe share some other și things poate vor împărtăși și alte lucruri, and give you something să visual. vă dea ceva vizual. And also I wrote the Și de title of a asemenea am book, scris titlul unei cărți, The Gospel of John Evanghelia lui Ioan, by F.B. de F.B. Myers. Myers. That's an excellent book. E o carte extraordinară. It has a few hundred Are pages. câteva sute de pagini. You can find the Kindle version of Puteți să it. găsiți și versiunea Kindle. It's not very expensive. Nu e foarte scumpă. I don't know if it's been translated Nu știu into dacă a fost Romanian, tradusă în românește, but it's really, really good. dar e o carte foarte bună.
And I would encourage you all Și to v-aș read that. încuraja pe voi toți să o I know a citiți. lot of you speak English. Știu că in here. mulți vorbiți deja engleză.